Am revenit din pauza de publicitate, dragii mei. Urmăriți emisiunea Sănătate înainte de toate, emisiune ce intră în casele dumneavoastră în fiecare zi, de luni până vineri, de la 16:30 la 18, iar acum vom vorbi despre două produse revoluționare, produse din plante, produse ce își fac treaba cu succes acolo unde trebuie să intervină și să repare. Tot ceea ce trebuie să știți despre aceste produse ne va spune invitatul meu de astăzi, invitat care este prezent în fiecare miercuri la emisiunea Sănătate înainte de toate, de la 17:15 până la ora 18. Așa că, dragilor, alături de noi este astăzi domnul doctor Iosif Balint. Bună ziua, domnule doctor, bine ați revenit la emisiunea Sănătate înainte de toate. Să rămână bine, v-am regăsit. Dragilor, nu uitați că atât numărul de telefon afișat pe micul ecran, cât și adresa noastră de Facebook, Sănătate înainte de toate, vă stau la dispoziție dacă aveți întrebări cu privire la temele emisiunii de astăzi. Domnule dr. Iosif Balint, astăzi aș vrea să începem cu bolile cardiovasculare, fiindcă aceste boli sunt cu adevărat grave. 2 din 3 români mor din cauza acestor boli cardiovasculare, iar vârsta de apariție a acestora a scăzut foarte mult și fiindcă produsele dumneavoastră, aceste două produse din plante, fac față cu succes acestor nevoi pe care le are atât aparatul cardiovascular cât și sistemul osos, vreau să-mi spuneți cum ne ajută ele în ameliorarea, tratarea, dar și prevenirea acestor greutăți pe care inima le întâmpină. Acum vorbim de partea cardiovasculară, dar cu siguranță ne veți spune care sunt și avantajele pe parte de sistem osos, fiindcă cred că deja telespectatorii noștri știu din emisiunile pe care le purtăm aici, așa cum ziceam în fiecare miercuri cu dumneavoastră, că aceste produse sunt cu adevărat unele extraordinare, sunt produse care fac față cu succes atât afecțiunilor sistemului osos, cât și afecțiunilor aparatului cardiovascular. Dar fiindcă dumneavoastră sunteți reprezentantul pe România al acestor produse, vă las să ne detaliați beneficiile produselor și, bineînțeles, tot ceea ce trebuie să știm cu privire la acestea. Absolut. Așa cum ați amintit și dumneavoastră, vorbim de un număr mare sau un procentaj mare ceea ce privește decesul din cauza unor probleme cardiovasculare. Asta înseamnă că, așa cum ați spus și dumneavoastră, 2 persoane din 3 în România mor din cauza unor sau anumitor boli, afecțiuni legate de acest sistem cardiovascular. Și în momentul în care vorbim de sistemul cardiovascular, vorbim în primul rând de inimă, și după aceea vorbim de rețeaua de distribuție a sângelui, acele artere și vene care trebuie să, prin care sângele trebuie să ajungă până la țesutele care au nevoie de irigare și prin vene ajung înapoi deci sângele ajunge înapoi la plămâni și după aceea la inimă pentru a fi reoxigenat. Disfuncțiile apărute pe acest sistem de distribuție, dacă apar, atunci apar deja anumite boli. Una dintre problemele majore, de fapt, punctul de plecare în majoritatea problemelor este ateroscleroza. Da? Trebuie să știm că sunt 2 posibilități extreme. Da? Unul, consumăm prea multe alimente și nu facem destulă mișcare. Deci vom avea o cantitate în plus de alimente, de calorii pe care nu le folosim și atunci organismul este nevoit să depoziteze undeva, cumva, într-o anumită formă. Extrema cealaltă,
da, este în momentul în care nu consumăm destule alimente, deși se poate că facem un efort fizic destul de mare și atunci apar alte probleme. Deci vorbim de anorexie sau de obezitate. Normal, în momentul în care vorbim de obezitate, vorbim și de creșterea pericolului, creșterea posibilității de a avea o anumită problemă cu sistemul cardiovascular. De aceea știm că acele persoane care suferă de sau sunt supraponderați, sunt obezi, au șanse mari și majoritatea, de fapt, suferă de aceste boli cardiovasculare. Da? Și vorbim aici, primul rând, de inimă. De ce? Fiindcă un adult are nevoie într-o zi undeva de 2000 de calorii. Da? Dacă, știu eu, mâncăm, consumăm normal... Să nu ne îngrășăm, 2000. Nu, acesta este normal. Atât avem nevoie, atât are nevoie în mod normal organismul nostru. Da? Dacă peste această cantitate de alimente mai consumăm, știu eu, bem 2 beri, mai consumăm 2 mititei pe zi în plus sau pâine și așa mai departe, normal vom avea un surplus. Consumăm alimente, nu facem destulă mișcare, nu folosim această calorie care este în plus în organism, normal că organismul trebuie să depoziteze undeva, cumva. Da? Și primul lucru pe care face, normal, este depozitarea în celulele adipoase. Deci acele grăsimi se depun. Una dintre locurile în care se depun aceste grăsimi, în momentul în care crește nivelul lor și în sânge, este peretele interior al vaselor și pot apărea aceste plăci aterosclerotice. Da? Pe de o parte. Pe de altă parte, în momentul în care creștem în greutate, deci intrăm deja în categoria de supraponderare sau obezitate, atunci aceeași inimă, care în mod normal la un adult ar trebui la 70 de kg și la 1,70 ar trebui să pompeze 4-5 litri de sânge, pentru o persoană de 1,70 m, dar la 100 de kg, trebuie să pompeze mai multă sânge, fiindcă avem un surplus de 30 de kg, care tot așa, ca celelalte zone din organism, celelalte țesute, au nevoie de irigare, au nevoie de oxigen. Da? Și atunci, normal, aceeași inimă, fiindcă inima nu o să se mărească în funcție de câte chile avem noi. Da? Deci, inima rămâne la o mărime constantă și atunci inima trebuie să depună un efort mult mai mare decât în mod normal pentru a putea iriga și acele kilograme în plus pe care avem în organism. Și atunci normal este supra-solicitată funcția de pompare a inimii. Pe de o parte. Pe de altă parte apare și această ateroscleroză, ceea ce duce la îngustarea lumenului arterelor. Da? Pe de altă parte apare de fapt și inactivitatea. Da? Nu ne mișcăm, stăm, ne uităm la televizor, deci facem mișcare, foarte puțină mișcare, plus mai fumăm și o țigară, care știm că de fapt irită arterele și arterele se strâng în momentul în care, se micșorează în momentul în care fumăm o țigară. Deci ajungem la situația în care, 1. Avem nevoie de un flux de sânge mult mai mare, dar pe traseu de distribuție avem obstacole, acele plăci aterosclerotice, pe de o parte. Pe de altă parte, și artera se micșorează lumenul și atunci ajungem ca să îngreunăm de 2, de 3 ori fluxul de sânge care ar trebui să treacă pe zona aceea. Da? Odată supra-solicităm inima și avem obstacole pe artere și dacă mai și fumăm și unii din păcate nu poate să renunță la acest viciu, facem, de fapt favorizăm gravitatea sau evoluția acestor boli. Și atunci, normal că
foarte ușor ajungem și putem să ajungem și la o creștere de tensiune arterială. Dacă crește tensiunea arterială, este un efort și mai mare pentru inimă, fiindcă va trebui să pompeze la o presiune mai mare sângele. Dacă crește tensiunea arterială, putem să și rinichii poate să sufere. Dacă suferă rinichii, s-ar putea să avem o retenție de apă. Dacă avem o retenție de apă, crește volumul de sânge care circulă în artere și vene. Crescând acest volum, normal inima trebuie să pompeze un volum mai mare de sânge în organism. Deci se va alcătui un cerc care va, de fapt, creșterea tensiunii arteriale favorizează retenția lichidelor în organism, retenția apei în organism favorizează creșterea presiunii arteriale și automat tensiunea arterială. Ce vedem în acest filmuleț, domnule doctor? Vedem aici acel proces de formare a plăcilor aterosclerotice. Vedem acele molecule, celule, granule de cele albe, nu? Cele albe sau galbene, de fapt, grăsimi care alcătuiesc placa aterosclerotică și am văzut că fluxul de sânge, circulația sângelui a suferit pe zona respectivă și deja avem o problemă de circulație la nivelul membrelor inferioare. Nu mai este irigat zona aceea cu cantitatea necesară de sânge și automat cu cantitatea necesară de oxigen. Aici vedem această tabletă care vine și de fapt dizolvă încet această placă aterosclerotică, dispare și revascularizăm de fapt artera respectivă și prin acesta deja recâștigăm circulația pe membrele inferioare. Aici este un exemplu concret pentru arteriopatiile obliterante ale membrelor inferioare. Dacă aceste plăci aterosclerotice se formează la nivelul arterelor coronariene, atunci crește riscul sau apare de fapt riscul de a avea sau a ajunge până la infarct miocardic. Da? Fiindcă scade volumul de sânge care ar trebui să irige de fapt mușchii inimii, da? Și să transporte oxigenul necesar pentru mușchii inimii. În momentul acesta și mușchii inimii încep să sufere, pe de o parte, da? Pe de altă parte, oricum este supra-solicitată, oricum trebuie să depună un efort mult mai mare și vedem că ajungem la momentul în care inima va spune că a ajuns la momentul în care trebuie să ia o pauză și în momentul acesta apare de fapt infarctul miocardic, care de foarte multe ori poate să apară subit, fără prea multe semne înainte, dar de foarte multe ori hipoxia la nivel mușchii inimii apare cu niște dureri, acea gheară care apare de obicei la pacienții aceștia, dureri care urcă spre partea stângă a gâtului până la angina pectorală. Angina pectorală, de efort și nu numai, de aceea la acești pacienți la care apare angina pectorală frecvent se administrează nitroglicerina, sublingual și așa mai departe. Dar noi nu trebuie să ajungem, domnule doctor, în situația în care inima cere o pauză, noi trebuie să luăm din timp aceste suplimente alimentare pentru a ști că inima noastră este într-o stare de funcționare ideală, așa cum le tot spunem telespectatorilor, domnule doctor, fără alte organe, poate mai avem vreo șansă să mai trăim,
Dar fără inimă putem să ne luăm la revedere de la această viață, așa că trebuie să avem mare grijă de inima noastră. Vreau să-mi spuneți, domnule doctor, dacă aceste suplimente alimentare sunt indicate celor care au avut un accident vascular cerebral. E bine să le ia pe tot parcursul vieții? Da, aceste tablete normal sunt indicat pentru administrare la acești pacienți care au suferit un accident vascular cerebral, indiferent dacă acela a fost ischemic sau hemoragic, atât în acest caz cât și în infarct, preinfarct și acei pacienți care au deja stenturi implantate, fiindcă acele stenturi iar se pot înfunda. Putem să prevenim de fapt acest fenomen, putem să scăpăm pe acești pacienți, au șanse mari cu acest tratament să nu mai ajungă la următorul stent, fiindcă dacă se introduce primul, mai vin de obicei mai multe intervenții chirurgicale și în accidentul vascular cerebral, indiferent, așa cum am spus, dacă a fost ischemic, dacă a fost hemoragic, este recomandat, deoarece dacă a fost ischemic, mult mai sigur sau majoritatea cazurilor vorbim de un obstacol total la nivelul unei artere care irigă creierul și atunci putem cu aceste tablete să dizolvăm, așa cum am văzut în filmulețul, în animația aceea, acele plăci, acele dopuri și să revascularizăm zona aceea de creier cât de cât. Iar dacă a fost hemoragic, atunci să reconstruim acel perete care s-a rupt, perete arterial care s-a rupt și în felul acesta să ajutăm pacienții la o recuperare cel puțin din punct de vedere al circulației sanguine, fiindcă după un AVC, un accident vascular cerebral, acești pacienți poate să rămână cu sechele, cu probleme neurologice. Astea deja depind de alte multe factori. În cazul dislipidemiilor avem rezultate satisfăcătoare? Da, absolut. De obicei, aceste rezultate se pot vedea clar, concret și prin acele analize de sânge pe care de obicei pacienții fac și putem să ajungem la valori normale în foarte scurt timp. Pe de o parte, administrând aceste tablete, pe de altă parte, trebuie să știe și pacienții că nu ajunge numai să iau anumite medicamente. Trebuie să schimb și modul de viață. Deci cumva să ne formăm un alt stil de viață. Dacă până atunci nu am respectat un regim alimentar sănătos, un program normal, cumva ar trebui să trecem de pe drumul greșit către drumul corect. Așa este, fiindcă aud pe foarte mulți oameni venind și povestind: păi, știți că de fapt bunicul mânca și tot cu slănină și cu pâine și nu se mai îngrășa, domnule doctor. De dimineață până seara și așa mai departe. Da, dar bunicul avea un avantaj. Da, eu cred că pe timpul acela nici nu se prea știa de aceste boli foarte grave. Da, nici nu se știa, dar de obicei pe vremea aceea, în primul rând, nu aveam poluarea pe care avem acum în aer. Deci, în niciun caz. Acei oameni aveau un alt ritm de viață, aveau alte activități fizice care într-adevăr erau solicitante și într-adevăr antrena corpul în fiecare zi. Nu aveau acel stres cotidian pe care îl avem noi acum, da? Fiindcă vecinul deja a aruncat al treilea telefon la gunoi și încă țin ăla de acum 5 ani, nu? Și sunt stresat că de fapt, da? Sunt niște factori care fără să le observăm, ne influențează viața și pot să afecteze sistemul cardiovascular, fiindcă sistemul cardiovascular, sistemul de circulație, este strâns legat de sistemul neurologic. Da? Eu, dacă mă enervez, da? Mi se ridică și tensiunea arterială.
Da? Dacă am un stres în fundal care persistă, credeți-mă, și tensiunea arterială în fundal crește cu acel stres și se stabilizează la un nivel mai înalt. Da? Și atunci, normal că deja riscul de a avea un infarct miocardic sau un accident vascular cerebral crește mult mai mult față de bunicii noștri care trăiau acum 40 de ani, bine mersi. Bine, și ei aveau anumite probleme, chiar putem să spunem mai mari decât noi, fiindcă foarte mulți oameni pe vremea aceea lucrau pentru a trăi ziua aceea sau o zi. Noi acum... Nu știau bunicii noștri, domnule doctor, de bănci, de datorii, de stres, cum ziceți dumneavoastră. Corect, așa este. Și acestea sunt, de fapt, procentajul mare de boli cardiovasculare și în România și în general în țările dezvoltate sunt rezultate vieții cotidiene, vieții acestea moderne în care alergăm. Mă întreb ce o să fie, domnule doctor, peste vreo 20-30 de ani. O să mergem spre bine sau... Nu știu, dacă aș ști, se poate că m-aș numi Nostradamus, nu știu. Da, într-adevăr, dar nici Nostradamus nu cred că ar fi precis să spunem 100%, fiindcă până la urmă, domnule doctor, nimeni nu știe ce ne va aduce a doua zi, dar colegii mei din regie spun că Nostradamus a spus că trebuie să luăm publicitate, așa că trebuie să luăm publicitate, dragii mei, dar revenim imediat. Rosal utilizează substanțe și echipamente performante pentru distrugerea dăunătorilor. Rosal găsește întotdeauna soluțiile potrivite pentru tine. Rosal, creat pentru protecția mediului. Vitalion. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Dacă ai ști că fără ficat nu se poate trăi, cum l-ai ajuta să-și păstreze funcțiile normale? În viziunea noastră, Inocel este un pas fundamental în menținerea sănătății ficatului. Seleniul organic și vitamina C din Inocel contribuie la protecția celulelor hepatice de stresul oxidativ, susținerea metabolismului energetic și reducerea oboselii. La baza creierii substanței brevetate Inocel sunt studii științifice realizate timp de circa 20 de ani. Inocel. Bucură-te de sănătate, bucură-te de viață. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Vitalion. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Rosal Ortopedic pune la dispoziția persoanelor cu dizabilități un centru de protezare, ortezare, recuperare, consiliere și consultanță modernă. Centrul Rosal Ortopedic oferă persoanelor cu probleme servicii și dispozitive medicale de cea mai bună calitate, respectând standardele naționale și europene din domeniul ortopedic. Vă așteptăm la centrul nostru din localitatea Cernica, județul Ilfov, strada Decebal numărul 1113, unde oferim gratuit găzduirea pacienților noștri pe toată durata protezării. Rosal Ortopedic, pentru o nouă viață!
supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Rosal, creat pentru protecția mediului. Din nou în direct, dragilor, alături de noi este domnul dr. Iosif Balint, care ne prezintă o soluție eficientă pentru prevenirea, tratarea și alinarea problemelor de sănătate localizate la nivelul sistemului osos, dar și la nivelul aparatului cardiovascular. Nu uitați de numărul de telefon afișat pe micul ecran 0736 502 479, număr prin intermediul căruia, dragilor, puteți interveni în legătură directă cu noi sau ne puteți trimite mesaje la același număr de telefon. Sau, dacă doriți informații suplimentare cu privire la produsele despre care vorbim noi astăzi în emisiune, puteți suna la același număr de telefon și cu siguranță cineva vă va da toate informațiile de care aveți nevoie. Domnule dr. Iosif Balint, vorbeam despre beneficiile pe care le are acest produs la nivelul aparatului cardiovascular și vreau să-mi spuneți dacă persoanele cu diabet au o predispoziție, să spunem, mai mare către aceste afecțiuni cardiovasculare. Da, din păcate, pacienții care suferă de diabet, știm că, de fapt, diabetul se asociază și cu alte afecțiuni. În majoritatea cazurilor apar aceste arteriopatii obliterante diabetice, neuropatiile și chiar retinopatiile diabetice la acești pacienți. Având în vedere că, de fapt, distrugerea peretelui vascular, distrugerea arterelor, de fapt, la diabetici este mult mai accelerată decât la un pacient care suferă de anumite probleme de circulație, dar nu are diabet. Și atunci, din păcate, în foarte multe cazuri, acești pacienți ajung destul de repede la lucruri neplăcute, chiar până la amputări. Deci dacă o persoană cu această afecțiune ia aceste suplimente așa cum trebuie, ca la carte, poate scăpa de riscul cel mare, da, să spunem așa. Da, sunt șanse foarte mari. Deci avem foarte mulți pacienți diabetici care până la un punct au scăpat de această intervenție chirurgicală. Trebuie să știți că, de fapt, pacientul cu diabet de 60 de ani nu o să mai aibă încă o dată artere cum avea la 20 de ani. Ideea este că revascularizăm zona respectivă, reconstruim peretele arterial și atunci riscul de a ajunge până la punctul de amputare scade foarte, foarte mult. Deci, foarte mulți pacienți diabetici care iau aceste tablete putem să zicem, au prevenit această intervenție chirurgicală, care este un pas totuși uriaș. Diabetul a rămas, este sub tratamentul prescris. Noi vorbim de afecțiunile cardiovasculare. Afecțiunile cardiovasculare. Nu spunem că tratăm diabetul, fiindcă știm cu toții că este o boală metabolică și nu trebuie ținut sub control. E o boală care nu se vindecă. Corect, așa este, din păcate, deocamdată. Dar sperăm că și pentru acești pacienți deja sunt anumite metode noi în teste și așa mai departe și sperăm că și partea aceasta va fi mult mai ușor de reglementat, de tratat, fiindcă, din păcate, din ce în ce mai mulți oameni ajung să aibă această boală și una dintre probleme este și sedentarismul despre care vorbeam. Deci vedem că modul de viață sedentară, consumul de anumite alimente cu zahăr crescut, cu conținut de zahăr crescut, poate să ducă la apariția acestei boli, paralel cu îmbolnăvirile sistemului cardiovascular. Noi acum, domnule doctor, cu toții sperăm să trăim
să spunem, 100 de ani, dacă nu mai bine de 100 de ani și, bineînțeles, să fim sănătoși tun, dar până să se descopere acele produse minune, dacă corect, se vor descoperi, trebuie să avem grijă de sănătatea noastră și să luăm ce avem acum la îndemână, să lăsăm visele pe mai târziu. Este important să visăm, dar cumva trebuie să fim și cu picioarele pe pământ. În boala varicoasă, care ar fi beneficiile pe care le aduce acest produs sau pe care le aduc aceste două produse, fiindcă avem două produse, unul, cum am spus, este pentru bolile cardiovasculare și pentru bolile sistemului osos, iar cel de-al doilea produs luptă împotriva retenției de apă. Este cazul să luăm ambele produse? Da, absolut, așa este. Știm că varicele sau boala varicoasă constă în dilatarea venelor, pierd aceste vene elasticitatea peretelor, se dilată, acele valve care sunt în interiorul acestor vene și au de fapt menirea să oprească scurgerea sângelui într-o direcție greșită, nu mai poate să închidă total, apare o circulație sanguină în sens invers și apar aceste dilatări și mai accentuate. După o anumită fază, dacă vorbim de vene superficiale, apare și acel desen curbat albastru, care este și inestetic, apar acele picioare grele, se umflă picioarele, mai ales spre sfârșitul zilei, iar aceste două tablete ne pot ajuta în aceste boli sau în aceste sindrome, să zic așa, în două moduri. Pe de o parte, cu una dintre aceste tablete reconstruim, cum reconstruim și la artere, și aici reconstruim peretele venelor. Acestea recâștigă elasticitatea lor și revin la diametru normal. Revenind la diametru normal, aceste valve iar pot să închidă normal și să oprească de fapt circulația sângelui într-o direcție greșită. Și atunci aceste vene, cum încep să funcționeze, și varicele și acel desen curbat dispare încet, iar cu celălalt produs putem să ajutăm organismul să elimine din corpul nostru acele lichide care s-au acumulat în exces pe acele zone unde într-adevăr și venele au suferit. Aceste tablete diuretice putem să administrăm și în cazul în care avem sau pe pacientul suferă de hipertensiune arterială, deci și în problemele cardiovasculare absolut, trebuie luate ambele produse. Absolut, așa este. Deci aici o să vedem exact despre ce vorbeam, ce se întâmplă în interiorul venei. Da? Sunt acele persoane care au o predispoziție la bolile venoase, poate să moștenească această predispoziție. Sunt oameni care, la care, mai ales femei, apare această boală în urma primei gravidități. Da? Sunt oameni care, la care apar aceste boli din cauza modului de viață. Dacă stau prea mult în poziția așezântă, poate să apară această problemă varicoasă. Vedem aici cum acele valve nu se mai închid, se acumulează un volum mai mare de sânge pe zona respectivă și apare acel desen curbat la nivelul tegumentelor, mai ales la membrele inferioare. Dacă persistă acest lucru, nu intervenim, atunci putem să ajungem până la apariția ulcerațiilor, acele ulcerații care pot fi și o sursă de infecție, sunt dureroase, trebuie ținute în
să facem de fapt toaleta, să curățăm în fiecare zi, să dezinfectăm acele ulcerații. Deci îngreunează foarte mult de fapt viața pacienților. Aici vedem aceste tablete care se integrează în peretele vascular, în peretele venelor. Aceste vene își recapătă elasticitatea, revin la diametru normal, cele valve încep să închidă, să funcționeze, avem o circulație sanguină în direcție corectă, nu mai avem o circulație în direcție greșită, încet, încet acele desene curbate albastre de la nivelul pielii dispar și începe să funcționeze sistemul venos. Avem rezultate chiar foarte bune cu aceste tablete și la ulcerațiile, la ulcerul varicos. Majoritatea cazului aceste ulcerații se închid, dispar, chiar în totalitate, și acesta este deja un pas uriaș, deoarece în prima fază acel pacient scapă de acele dureri care vin cu aceste ulcerații, iar pe de altă parte scapă de o problemă inestetică, plus că închidem o poartă, o sursă de infecție la nivelul membrelor inferioare. Și trebuie să știm că noi avem pacienți care s-au chinuit ani de zile cu acele ulcerații și după 4-5 luni de administrare a acestor tablete, aceste ulcerații s-au închis și au dispărut, chiar în foarte multe cazuri, au dispărut în totalitate aceste răni deschise, de fapt, care sunt ulcerațiile. Cum administrăm, domnule doctor, aceste tablete și, bineînțeles, rezultatele în cât timp apar? În cazul ulcerațiilor ne-ați spus, dar în cazul bolilor cardiovasculare, când simțim că ni s-a îmbunătățit starea noastră de sănătate, practic, după cât timp ne simțim mai bine, că acesta este scopul principal, să ne simțim mai bine și să nu avem probleme de sănătate. Corect. Normal, și în problemele cardiovasculare, administrarea acestor tablete și apariția rezultatelor este în funcție de stadiul bolii în care am început administrarea, cât de bine asimilează organismul aceste tablete, cât de serios se ține pacientul de medicație și așa mai departe, dar în general vorbim de administrare de 3 luni cu 2 tablete până să apară rezultate vizibile și palpabile din partea pacienților. Deci dacă administrăm aceste tablete 2 pe zi, cel puțin 3 luni, după 3 luni deja trebuie să avem rezultate vizibile și palpabile atât pe bolile arteriale cât și pe cele venoase. În foarte multe cazuri aceste semne, să zic așa, de îmbunătățire apar mult mai repede, dar sunt cazuri în care apar după 4 luni sau chiar 5 luni, fiindcă acești pacienți poate că aveau boala într-o fază mult mai avansată sau se combină tot felul de factori negativi care îngreunează de fapt îmbunătățirea sau stoparea bolii și îmbunătățirea acestora. Fiindcă aceste produse se adresează și prevenției, de la ce vârstă recomandați să administrăm aceste suplimente alimentare? Noi recomandăm administrarea acestor tablete deja de la vârsta de 15-16 ani, la acești copii de obicei pentru întărirea oaselor, pentru că acești copii chiar trebuie să-și formeze un sistem osos solid și în perioada asta chiar sunt foarte mulți copii într-o creștere accelerată și atunci putem să asigurăm, să zic așa, elementele necesare pentru a construi niște oase sănătoase. Dacă vorbim de problemele cardiovasculare, putem tot așa de la vârstă destul de fragedă, mai ales că vedem pacienți cu tot felul de afecțiuni cardiovasculare
infarct miocardic și așa mai departe, la vârsta de 27-28 de ani, deja vedem tineri ajungând în spital. Deja putem să administrăm și la acești tineri și pentru, de fapt, pentru problemele de circulație sanguină. Dar, din păcate, știm că oamenii de obicei apelează la medic sau apelează la o medicație numai în momentul în care este sau apare boala. În momentul în care vorbim de prevenție este mult mai greu, fiindcă e mult mai greu de înțeles pentru o persoană care de fapt este sănătos să accepte că va fi de fapt cândva, mult mai sigur, va fi bolnav și să prevenim această stare. Atunci ar trebui să administreze niște tablete sau medicamente. Din păcate, de obicei, accesăm medicamentele în momentul în care când apare boala. Unde pot găsi, domnule doctor Iosif Balint, telespectatorii noștri, aceste două produse revoluționare, produse complete, dar și complexe în același timp? Aceste produse sunt disponibile în toată țara, în farmacii, magazine naturiste, pe anumite platforme online. Poate să sune pacienții la noi, putem să le îndrumăm chiar în anumite cazuri în care, știu eu, sunt dintr-o zonă în care e greu de accesat o farmacie, putem să-i ajutăm, să le trimitem și noi. Deci toată lumea poate să acceseze aceste tratamente, singurul secret este să-și dorească acest lucru. Și o ultimă întrebare, domnule doctor. Credeți că putem ține la distanță patologiile nedorite cu ajutorul acestor produse revoluționare? În foarte multe boli, într-adevăr, putem să prevenim și avem șanse mari să prevenim anumite boli, anumite afecțiuni cu ajutorul acestor tablete. Domnule doctor Iosif Balint, vă mulțumesc că v-ați făcut timp și astăzi să fiți alături de noi și sper, așa cum am zis și la începutul acestei emisiuni, că telespectatorii noștri și-au dat seama din lungul șir de emisiuni pe care le-am avut aici alături de dumneavoastră, că într-adevăr aveți niște produse speciale, produse care au trecut proba timpului și care își fac treaba cu succes acolo unde este nevoie de ajutorul lor, dar să știți că vă așteptă cu mare drag și miercurea viitoare. Mulțumesc frumos, voi veni. Dragilor dumneavoastră, dacă doriți să revedeți această emisiune, o puteți face mâine de la 6:30 la 8. Eu sunt Lăcrămioara Pralea, vă doresc o seară minunată în continuare și nu uitați că sănătatea este cea mai prețioasă comoară, așa că aveți mare grijă de ea. Ne revedem mâine la 16:30. O seară frumoasă! Acest program a conținut plasare de produse.